Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-un colț discret, departe de lumina reflectoarelor, două familii care odinioară erau în conflict au schimbat priviri, vorbe și poate chiar scuze. Vestea că familiile lui Halil Ibrahim și Slatirkoglu au avut o întâlnire secretă a zguduit din temelii lumea divertismentului. Ceea ce părea imposibil acum doar câteva luni stârnește acum o speranță timidă. Va fi această conversație privată primul pas către reconciliere? Întâlnirea, potrivit celor care o cunosc îndeaproape, nu a fost nici ușoară, nici lină. Au existat tăceri tensionate, cuvinte reținute și, mai presus de toate, un aer de răni vechi care încă se umplu. Totuși, în mijlocul acestei atmosfere încărcate, s-a întâmplat ceva diferit. Pentru prima dată după mult timp, ambele părți s-au ascultat reciproc fără a ridica ziduri. Și acesta, pentru mulți, este deja un început. Mama lui Slatirkoglu, care anterior fusese mai fermă în poziția sa, ar fi adoptat de data aceasta o atitudine mai conciliantă. Se spune că vorbele ei nu numai că au surprins, dar au generat și o atmosferă de dialog sincer. Se fac greșeli, dar fericirea trebuie să învingă, ar fi spus ea pe un ton blând, aproape matern. O frază care ar fi atenuat tensiunea inițială. Adevărata surpriză a venit însă de la Halil Ibrahim. Tatăl său, cunoscut pentru firea sa rezervată și tradiționalistă, ar fi rostit fraza care circulă acum pe rețelele de socializare. Fericirea copiilor este cel mai important lucru. Această afirmație, rostită cu o voce calmă, ar fi schimbat complet dinamica întâlnirii. Nu mai era vorba despre învinovățire sau judecată. Era vorba despre iubire. Fanii, care cunosc fiecare detaliu al acestei povești ca și cum ar fi fost un roman pe care l-au urmărit capitol cu capitol, au reacționat cu emoție. Posibilitatea ca familiile să fie dispuse să vorbească a fost interpretată ca un semn incontestabil de reconciliere. Rețelele de socializare au fost pline de montaje, citate și cântece dedicate cuplului. Iubirea, ca întotdeauna, găsește o modalitate de a se exprima. Deși nu au existat confirmări oficiale, privirile subînțelese schimbate între unii membri ai ambelor familii în timpul ieșirii nu au trecut neobservate. Nu e nevoie de cuvinte când emoțiile vorbesc de la sine. Și în acea tăcere, mulți au văzut un acord nescris, o înțelegere care depășește reproșurile din trecut. Slatirkoglu, care a păstrat un profil discret în ultimele zile, nu a împărtășit niciun indiciu direct despre întâlnire. Cu toate acestea, o fotografie postată pe rețelele sale de socializare în care o arată zâmbind diferit, mai senin, a fost interpretată ca un gest de ușurare. Poate că o greutate i s-a ridicat de pe inimă. Poate că ceva se reconstruiește, cărămidă cu cărămidă. Halil Ibrahim, la rândul său, a optat pentru tăcere. Fidel formei sale, a preferat să lase faptele să vorbească de la sine. Dar fanii săi ne asigură că perspectiva sa în recentele apariții publice s-a schimbat. Are ochii cuiva care visează din nou, a scris un utilizator pe Twitter. Pentru că uneori, visele nu mor. Ele doar așteaptă momentul potrivit pentru a se întoarce. Această întâlnire secretă a stârnit și o dezbatere socială mai amplă. În ce măsură ar trebui familia să influențeze o relație? Pentru mulți, tocmai presiunea familiei a dus la despărțirea dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu. Pentru alții, aceste întâlniri sunt necesare pentru vindecare și creștere. Adevărul este că reconcilierea, dacă va veni, va fi și între două lumi diferite. Pasul făcut de părinții ambilor actori nu este unul mic. Implică lăsarea în urmă a orgoliului, a diferențelor culturale sau personale și concentrarea asupra ceea ce contează cu adevărat: bunăstarea emoțională a copiilor lor.
într-o perioadă în care dragostea este adesea sacrificată în numele a ceea ce vor spune alții, această reuniune ar putea fi o mică revoluție tăcută. Nu se știe dacă această conversație se va repeta și nici ce consecințe concrete va aduce. Dar o reuniune, un gest, o frază, a fost suficientă pentru a reaprinde imaginația colectivă. Pentru că atunci când dragostea are rădăcini adânci, nici măcar cele mai crude furtuni nu o pot dezrădăcina complet. Și aceasta, poate, este o dovadă în acest sens. Fanii sunt acum mai atenți la fiecare mișcare a idolilor lor. Vor posta o fotografie împreună? Vor răspunde la vreo întrebare despre asta în interviurile lor? Deocamdată, totul este speculație. Dar atmosfera este încărcată de o speranță care părea să se fi stins cu luni în urmă. O speranță care se hrănește cu tăceri revelatoare și cuvinte șoptite. Mass media bârfe vorbește deja despre o posibilă reuniune istorică. Unii susțin chiar că există producători dispuși să propună un nou proiect împreună, conștienți de puterea conexiunilor emoționale în fața camerelor. Dar dincolo de profesional, ceea ce interesează publicul este aspectul uman. Și aceasta este adevărata poveste. Este curios cum zvonurile pot uni ceea ce realitatea a separat. Această reuniune, care poate a trecut neobservată, are înviat emoții latente. Și ne-a amintit că, în adâncul sufletului, cu toții căutăm același lucru. O a doua șansă, o încheiere sau poate un nou început. Poate că Halil Ibrahim și Slatircoglu nu sunt încă pregătiți să confirme nimic. Poate că această poveste are nevoie de mai mult timp, de mai multe conversații, de mai multe gesturi mici. Dar ceea ce este incontestabil este că piesele încep încetul cu încetul să se miște spre o posibilă reconciliere. Și în timp ce reflectoarele rămân stinse, în timp ce lumea așteaptă următoarea scenă, două familii au făcut cel mai dificil lucru, s-au așezat și au vorbit. În acel act simplu, dar profund, poate sta începutul unei mari transformări. Pentru că uneori, adevăratele scenarii ale iubirii sunt scrise departe de studio. Timpul va spune dacă această poveste va avea un nou capitol. Dar, deocamdată, zvonul s-a transformat în speranță. Iar speranța, atunci când este împărtășită de mii de oameni, are puterea de a schimba destine. Pascali